Tatălui și al Sfântului Duh, amin, slăvit să fie Domnul. Nu mă înspăimânt de drumul pe care merg curând. El nu mi va fi întuneric, ci numai strălucire. Iubirea o să intre la mine surzând, ca în cea mai fericită și dulce întâlnire. Topi mi se va timpul într-un etern șuvoi, prin care voi străbate din veac în veac mai iute, prin stări mai fericite, mai înalte și mai noi, urmând desăvârșirii pe zării nestrăbătute. O, vuiete ale lumii, ispite și îngroziri, de mult nu mă înspăimântă a voastră amenințare. Puteți zdrobi ființa trupeștii mele firi, căci sufletul mi-e liber, nebiruit și tare. De mult nu vă mai caut deșarte promisiuni, ce ați otrăvit odată atâtea zări din mine, ci liniștit mi-e zborul, piaripi de rugăciuni, când mă înveșmântă valuri de armonii divine. Cântarea rugăciunii spre ceruri când mi-o sui, se văd și mai senine, mai largi și mai curate, și nu mi se oprește decât în fața cui mi-a dăruit aceste minuni nemăsurate. Recunoștință. Numai recunoștință vin să aduc și în rugăciune, și în lacrimi, și în cântare. Eternă înțelepciune, ce-mi schimbi al morții chin în cea mai strălucită și sfântă liberare. Amin, slăvit să fie Domnul.